În ziua de astăzi, ca în toate zilele din istoria trecută, prezentă și viitoare, bărbații pornesc războaie. Se luptă de la echipele de fotbal, la meciuri și până la arme nucleare. Sau dacă nu se luptă, măcar se amenință din răsputeri. Sunt ca precum cocoșii la luptă de cocoși. Trebuie să rănească unii pe alții, să-și facă rău. Femeile sunt soluția. Ele au grijă de copii, ele au grijă de viitor, ele au grijă de natură. Întotdeauna. Încă din neolitic, bărbații plecau la războaie sau la vânătoare, femeia rămânea să prășească, să sape, să spele, să crească, da? Să strângă sămânța aia după care mâncau bărbații care, de fapt, nu produceau nimic de hrană. Ei se duceau la vânătoare. Rare ori vâneau ceva. Astăzi vom avea o surpriză absolut tulburătoare. Pentru prima oară în istorie vom putea discuta liniștiți și în cuvinte omenești despre structura informațională a cromozomilor umani, X și Y. Deci nu formula chimică, nu formula genetică, formula informațională. E prima oară în istoria planetară când se întâmplă această deschidere. Improvizație la bărbați. Dezvoltarea creativă și fluidă a soluțiilor dinamice și complexe. Estimarea portofoliului de soluții posibile, improvizarea în funcție de text. Proiectarea soluțiilor alternative necesare pașilor decizionali. Acțiuni rapide și eficiente necesare salvării unor situații dificile și periculoase. Soluții circumstanțiale ce trebuie revăzute și perfecționate. Dezvoltarea creativității plecată de la rezultate întâmplătoare. Prin comparație, aș vrea să vedem și cum arată cromozomul X. Care cromozom X, vă dați seama, este altfel. Acolo nu mai am diagrame Neschmann la prima, ci am cicluri. Armonie. Echilibrarea constantă a stărilor interne și externe, păstrarea echilibrelor. Rafinarea emoțiilor echilibrate și a bucuriei artistice. Cu pasiune. Sensibilitate. Credință. Încrederea în viitor, indiferent de starea prezentului și de moștenirea trecutului. Amplificarea și rafinarea capacităților și calităților personale și profesionale. Curaj. Da, femei. Hai să luăm supra centrală. Sprijinire. Schimbare. Valoare. Emoție. Intuiție. Înțelegere. Rezolvarea problemelor vechi anterior nesoluționate prin noile abordări. Optimizarea procedurilor, rafinarea înțelegerii, structurarea cunoașterii. Eliberarea de constrângerile impuse anterior prin instrumentarea tehnică. Recunoașterea rapidă a strategiilor necesare rezolvării problemelor vechi. Viziunea imediată ce permite direcția și identificarea domeniului de cunoaștere.
structurarea instrumentelor de gândire în unelte de utilizare specifice situațiilor noi. Cu bărbații e o problemă. Totdeauna cu bărbații e o problemă diferită de cea cu femeile. Acțiuni rapide și eficiente necesare salvării situații dificile. De ce? Pentru că ei sunt oportuniști. Proiectarea soluțiilor alternative necesare pașilor decizionali. Dezvoltarea și rafinarea schemelor tactice și antrenarea membrilor echipei. Alegerea celor mai capabili pentru obținerea echipelor performante. Formarea și integrarea echipelor performante cu acțiuni sincrone. Reluarea și rafinarea acțiunilor experimentale până la rezultatele dorite. Depinde acum de bărbați, vă dați seama. Dezvoltarea răbdării și profunzimii în analizarea pe nivele de granulație diferite. Antrenarea echipelor de intervenție rapidă pentru prevenție și rezolvare. Împrăștierea filozofiei și logicii de gândire prin prozelitism din pas în pas. Dezvoltarea schemelor de acțiune sincronizate ce permite asamblarea finală. Foarte interesant, acum ne întoarcem la femei. La femei lucrurile sunt și mai interesante. Revelația existenței lui Dumnezeu Creatorul. Ridicarea privirii către cer, către infinitate, liberare, luminare. Înțelegerea forței ce generează complexitatea coerentă a Universului. Modificarea reperelor mentale și a nivelului de granulare a informației. Cosmicizarea afectivității pozitive, revelația absolutului și a universalității. Valorificarea stării de bine și armonie, încurajarea întoarcerii către natură. A femei. Pe aceeași structură avem la bărbați pregătirea pentru cucerirea unor teritorii sau spații noi sau domenii nedescifrate, împrăștierea filozofiei și logicii de gândire prin prozelitism din pas în pas, formarea și integrarea echipelor performante cu acțiuni sincrone, dezvoltarea încrederii totale în coechipierii echipei de lucru, cu intuire, alegerea celor mai capabili pentru obținerea echipelor performante, armonizarea rolurilor în diverse tactici și strategii în funcție de situațiile concrete. Am lucrat cu multă atenție la problema comportamentelor masculin-feminin, cromozom X, cromozom Y, deoarece eu știu că există o soluție, dar care se rafinează pe al 5-lea nivel pentru rezolvarea crizelor. Vă pot arăta. Iar vă pot arăta. Criza guvernamentală, administrația represivă, mafia, instabilitatea administrativă, infracționalitatea politică, guverne și administrație selectate de mafioți, îmbătrânirea populației. Mergem mai departe și începem să găsim ceva soluții. Rămân crizele, watchdog a societății civile și programe de mecanisme sociale de transparentizare și supervizare, selecția liderilor și administratorilor bazate pe opinia publică și analiza precedentă faptelor și rezultatelor.
Mișcări civile direcționate către regenerarea resurselor și business-uri sustenabile cu responsabilitatea regulilor și controlul sever al abuzurilor. Programe de economie sociale sprijinite de băncile locale mici, monedă locală. Băncile locale create de comunități locale monedă locală bazată pe munca locală și resurse locale fără nicio speculație. Sună bine? Sună foarte bine. Fonduri de buffer guvernamentale, regionale sau locale care să fie folosite în programe de urgență sau pentru dezvoltarea programelor strategice. Diferențierea programelor de finanțare în acord cu nivelul structurii administrative. Protecția națională sau internațională a legii împotriva abuzurilor băncilor și companiilor care sunt cumplite. Permanenta supervizare a administrației și politicienilor, legea responsabilității cu pedepsirea severă a celor care fraudează. Recuperarea averilor ilicite și întoarcerea lor către programele de dezvoltare. Oamenii care nu sunt angajați, orientați către reforestare sau managementul programelor și crizelor, fiind plătiți din capitalul speculativ câștigat de cei bogați. Mai luăm o bucățică. Transparență obligatorie pentru toate contractele de clauzate și pentru legile de guvernanță și contractele adiționale. Interesul național prevalează în contractele internaționale. Dacă această regulă nu este aplicată, atunci părțile vor căuta o soluție legală cu penalități pentru părțile implicate. Setul de legi privind responsabilitatea și protecția împotriva agresiunii financiare economice, lărgirea bazei de clienți a băncilor care lucrează pentru beneficiul clienților și pentru dezvoltarea sustenabilă. Politici economice pentru populație și investiții în noi tehnologii sustenabile, mare potențial pe piață. Judecăți în curțile naționale și internaționale pentru cei care au spart, au călcat peste etica în afaceri și au legiferat la nivel internațional sau național pentru corupție, cu foarte dure penalități și recuperarea sumelor implicate. Deci soluții, după cum observăm, există. Numai să le folosim. Tot femeile sărmanele, dragele, se ocupă de viitor. Deci dacă vor fi rețele, peste rețele, care să ducă la bun sfârșit ceva, nu vă așteptați ca bărbații să o facă, decât în rarele excepții de bărbați care au suflet de mult.